Bine v-am găsit la un nou episod de Clash Royale. Nu să fie, dar am dat să ăsta că mă exasperează. Am ajuns și noi în arena nouă. Hai să vedem ce o să se întâmple. Ok, am înțeles tot. Facem clan chest-ul, suntem la 7-a parte. Clanul e clan Vettel. Liderul e unul foarte bun. Ce au? 9 cu 2. Inventul ăsta a fost o leacă dus cu capul. Dar hai, noi stricăm la 2v2. Hai să vedem ce se va întâmpla. Hai să vedem ce coechipier o să avem. Ok, ceva cu clonul. Așa jucăm și noi cu clonul, numai că noi avem Elite Barbarian. Și prinț și toate cele. Hai că am înțeles tot. Și tecuță, păgătică. Nu te lăs! Opa, dă-i tică, dă-i! Aoleu! Ce chin o să fie! Trebuie să păstrăm până vine... Hopa, nu te lăs! Am prins și hogul. Ok, convenabil. Hai cu towerul jos! Hai să vedem. Ok, 1. Și mai avem. Hai să încercăm să dăm 3. Ok, am înțeles. Am înțeles. Hai să plecăm și pe ăstălalt. Să sperăm că n-are counter. Are. Canciuda. Ok. Hopa. Hai că a fost bine. Când a pus Valkyrie aia? A plecat și... N-a murit Valkyrie. Ați văzut? N-a murit Valkyrie. O tecuță, 2, 3, vin încoace să-mi o iei. Hop, așa, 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 Rip Tower. Da, am înțeles. Hai cu Elite Barbarii. Ai trimis perfect, l-ai pus. Așa Valkyria damage ca lumea. Are o doboară? Nu. Dar nu-i de ajuns. Avem de ajuns. Avem un de ajuns. Asta e nasol. Rău de tot. Ce? Nu vă merge. Noi dăm la clonă și dă-i, tică, dă-i. Hai să vedem cu clonă ce facem acolo și a fost perfect. Aparent. Mergem cu Elite Barbarii pe centru direct. N-au mai apucat să meargă pe tower. Unul a mers spre Wizard aparent. Și celălalt a mers să atace towerul. Hai să vedem ce facem următorul Silver Chest. Ok. Hai să vedem ce ne cade din acest... Nu cade legendară, dar să nu-i bai bețuri. Ce? Da, să-i dăm la băiet că n-avem ce face cu... Bombarii. Chiar unde-i bombarul? Bă, nu găsesc bombarul. Bă, unde-i bombarul? Da, să mai facem la asta. Bă, unde-i bombarul? Bă, nu văd bombarul. Uite-l aici. Putem să-l facem de 8. Dar nu folosesc. Hog de 5. Astea sunt toate cărți. Da, logul. Logul meu, cartea mea favorită, legendară. Prima mea legendară. Hai să mai dăm un 2v2. Să vedem, să mai facem la clan chest. Hai să vedem ce facem meciul ăsta și... ce... Ok. Convenabil. Folosește logul din prima. Ok. No problem. Dacă tu pleci acolo așa, noi plecăm odată așa. Hop și așa. Hop și așa.
Dă-i, barbar, dă-i. Dă-i, tică, dă-i. Pune și tu ceva acolo, scoate-o leaca aia. Pa. Da, am înțeles tot. Hogu! Hopa! A prins un hit. Nu-i bai. Wizard. Problemă nerezolvată. Hai că îl scoatem și pe ăsta imediat. Hopa! Tică. Hop. No, n-a mers, tică. N-a mers, tica. Pe scurt o să dureze ceva să scoatem... De fapt, nu. De fapt, chiar n-a durat prea mult. A durat cum ne-am imaginat eu. Hop și așa, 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 hop și așa. Îți doi wizard care merg pe taurul ăla și noi trimitem elit barbarii pe taurul acesta. Hai că nu-i baie și scoatem și noi un taur acolo. Tower. Hai, nenea, hopa, dă-i tică, merg. Ce bine a mers aproape că a scos switch-ul. Da, las că scoatem acum cu un zep mic. Gata. Afară cu iciul. Și păstrăm, avem un zep aici în caz că au scarmi, dar nu cred, n-am văzut să fie avut până acum. Deci pe scurt. Nu, Sparky. Nenea Sparky, nu. Nu. Nu te cred, nenea Sparky. De ce poți să fii în stare? Nenea Sparky. Nu ești bătut la timp. Așa, hai că a fost perfect. Avem ceva care să dă counter. Aoleo. N-ai bă să fii tu. Hopa, nu pleci nicăieri tu. Hop. Nu. Să ne asigurăm noi că scoatem și taurul ăsta. Hai să-i dăm taur down. Nu, Sparky! Nu, așa. Dă-i tică, dă-i. N-a mers. Nu prea a mers cum am vrut noi. Hai că dăm așa. Hopa, Sparky acolo. Fire intervention. Adevărat. Hopa, scoatem lava-ul. Ai, nasol. Trebuie să scoatem Sparky-ul. Hopa! Afară, Sparky! Îi dăm așa un zep mic ca să se ocupe wizardul domnului Ebenezer ăsta. Nu știu. Nu te cred. Ce ne face domnul Bem ăsta, Bzer? Shieldul lui de cocalari. Să. Ce? Hai! Zepul! Și am făcut 3-ul aparent. Eu m-am chinuit să dăm 2-ul, dar aparent cu echipierul n-a vrut să se țină și a vrut să dă 3-ul. Hai să vedem următorul meci. Avem și noi 2000 la mine 9000 de bănuți acolo. Avem aici așa a doua oară când mi-a căzut. Hai să mai dăm un 2v2. Cred că o să facem un video când deschidem acel clan chest. Poate ne cade legendară cu față de voi. Hai să vedem. Ne-au căzut. Să vedem. Termite vreo ceva. Da. Am pus prostie. Fire intervention. Fire intervention. Hopa. L-a scos pe tătica. Așa, tică. Bor, tică, du-te, tică, du-te. A mers, tică, ca lumea. Oh, nu te cred. Nu cred una ca asta. Nu-ți merge ție cu așa ceva. Hopa, și nu s-a mers. Eu am zis că nu-ți merge, dar mă asculti? Nu. Eu v-am zis că nu va merge. Dar sunteți surzi.
Sunteți cam surzi amândoi. Hopa, dai tică. Hop. Scoatem towerul. Tower. Oh, eu acum văd ce e acolo. Eu acum văd ce e acolo. Eu acum văd ce e acolo. Eu acum văd ce e abia acolo. Eu acum văd ce e acolo. Eu acum văd ce e acolo. Eu acum văd ce e acolo. Eu acum văd abia ce e acolo. Nu iar! Nu, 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 nu. Prea mulți! Bă, tower down cum... nu-i bai. Acum am văzut când ne atacau. Nu-i bai. Cred că o să fac pe partea aia fix la fel. Așa că o să încercăm să-i dăm o leacă golemul ăla jos. Fire, fire intervention. Fire, fire intervention. Opa, așa. Hop și așa, hop și așa, hop, hop, hop și așa. Fire, fire intervention. Fire, fire intervention. Fire, fire intervention. N-a mers cum am planuit. Dar nu-i bai. Hopa, executionerul nostru de bază acolo. Și bagă tică. Au dat pe lângă. Băi, deștepți. Ce să le faci? Fire, fire intervention. A prins ăla, a prins ăla, a prins ăla. Nu-i bai. Nu te cred, încearcă ei acum o schemă, dar nu o să le meargă. Mai pe cât vreți voi, pariu că nu o să le meargă schema. Ia fiți atenți. Nu le merge, nu le-a mers. Nu o să le meargă. Nu te-a lăsat Cicola acolo. Fire, fire intervention. Bă, mai dai tu una. Dai tică, dai. Eu nu-i lăs. Nu vreau eu să-i lăs. Bă, ceva împotrivă, eu nu-i lăs. Nu vă lăs! Și am dat doiul aparent și acum hai să-i dăm și noi un emoji. Că aparent băieții supărați au încercat ei, ne-au mers la început atacul lor, dar pe urmă au fost varză. Am știut să-i oprim, am știut la ce să ne așteptăm. Hai încă un meci și pe urmă poate încheiem și noi. Hai! Lumberjack, Elite Cancer, ok, joacă e cancer, mai cancer ca noi. Nu s-a întâmplat nimica. Nu s-a întâmplat nimic. Nimic nu s-a întâmplat aici. Din greșeală n-am ieșit din meci și acum să sperăm că ne dă înapoi. Asta a fost greșeala mea. Hai să vedem. Ne bagă înapoi în mail. Zic că da, că n-am chef să fi părăsit pe domnișor. Aoleu, cu ce atacă el acolo. Nu văd, nu vreau să-l lăs. Cam nasol o leacă. Fire, fire intervention. Hop, și așa, dă-i bowlerul ăla, că mă speriază o leacă. Dă-i tică, dă-i tică, dă-i. Cât ești tu taurul ăla? Dă-i taur, da un și tu. Așa. În sfârșit, i-am scos și noi acolo ceva. Hopa, cam periculos. Joc periculos, băieții. Fire, fire intervention. Hai, mită! Bă, mită, ce faci, bă, mită? Mită! M-ai mituit. Bă, mită. M-ai mituit prea tare. Hopa! Jucăm... nu te cred. Ce-ați făcut, domnii? Hopa! Nu. Nu. Prințesa aia ne-a dat turnul jos. Nu te cred. Pur și simplu nu vreau să te cred. Nu te las. Nu cred. I-a dat turnul cu graveyard aparent. Ca nasol. Trebuia să mai luăm și noi în defeat. Așa. Hai să vedem. Deci, am jucat la 2v2 azi. De m-am rupt. Ok, scuze. Așa, hai să vedem câte
coroane. Nu, nu chest. Nu, la chest. Suntem locul 8. 40 de coroane. Imperial. Da, domnul Imperial care s-a chinuit să facă el Legendary chestul și a primit bandită. Bă, a fost o leacă mai rău din partea lui. De asta e. Hai să mai dăm un meci că nu mai avem ce face. N-ai greu. Hop, hop, hop. Poate o să facem cu cineva un... Oh, nu te cred, nu vreau să te lăs. Nu te lăs, imposibil asta, nu te lăs. Nu te lăs, nu vreau să te lăs, așa. Bagă la miner. Hai cu minero! Hopa! Și oprim o leacă atacului. M-a derutat o leacă cu atacul ăla. N-am înțeles ce a vrut să facă. Nu cred! El e cancer de 11! N-am cu ce să-l opresc. Dacă știți voi cu ce să oprim un elicancer de 11, aș fi foarte bucuros. Stai că o să-mi scoată ăștia. Nu! Aoleu! Testuleanu! Eu nu te cred. Nu vreau să te cred acolo. Tristuleanu, hopa, prea Tristuleanu. Nu cu Tristuleanu. Prea Tristuleanu e prea rău. Hai, frate, ăștia au știut să joace. De la o echipier, mai așa, nici nu ne-am coordonat, am mirosit elixir. Hai să vedem. Acum dăm. Electro Wizard, Eli Barbagi. Ok, nice. Nu o să-ți meargă. Aoleo. Știi ceva? Nu! Am pus în clonă, am înțeles. I-am dat taurul jos dacă am degeaba. Hop, săriți toți acolo. Au dat cancerii acolo, au dat cancer. Știți ceva? Dă-i acolo un zep. Dăm aici niște barbari ca să ne asigurăm că scoatem ăla înainte să ne dă el ceva cancer. Hopa! N-avem clonă. A băgat. Hopa! Afară, tică. Afară. Ce să-i facem? Nu. Hopa, așa. Hop și așa. Nu-ți merge, tătă. Au încercat ei ceva acolo. Nu le-a mers. Aoleu. Au vrut tine. Da, am înțeles. Am înțeles să trăiți. Hop și așa. Hop și așa. Hop și așa. Bă, dau cu dublu și... De ce pe ăla? Aoleu. Ei, satanistule. Nu. Așa, scăpat, like. Tristuleanu. Meștică, du-te. Nu te du pe ăla. Nu vreau să te cred. Dacă mă pui pe mine, eu nu vreau să te cred. Hopa, nu te lăs. Hai să vedem execuționerul lui tătică. A vrut el neapărat să ne iei turnul ăla. Du-te, tică! Ce țugani. Au încercat ei ceva.
Nu te lăs. Bate-mi pariu că nu te lăs. Nu te lăs să nu-i dai 3. Uite, vezi, nu te lăs eu. Hop! Nu vreau să te lăs, ce? Trimite un fire intervention. Dai... Hop! Și încă și asta a fost. Hopa! Așa! Tică! A fost un meci perfect. Hai să-i dăm și noi un emoji din ăsta frumos. Lor le sare coroana, dar nouă ne bucură. Hai! Hai cu un număr cât mai mare de like-uri și să postăm următorul episod. Ok, liderul. Am înțeles. Tot am înțeles. Așa. Aparent. Și asta a fost. Ne vedem data viitoare.